Salutăm și bine te-am găsit pe canalul nostru de YouTube Metronic GCV. Astăzi vom face un episod din seria How to. Vă vom explica mai exact cum să faceți trecerea de la 4x4 la 2x4. De-a lungul timpului am probat pe mai multe utilaje, gen bul de excavator, și toate între schimbul de la 4x4 la 2x4 au un sunet ciudat în cutie, în transmisie. Nu este o problemă tehnică, nu este o disfuncționalitate a utilajului, doar că e deranjant la ureche. Am găsit un mod de a evita acest sunet și se pare că dă rezultate. Să-i dăm drumul! Prima variantă în care vom decupla 4x4 va fi cu motorul pus pe liber, în poziția neutru, și cu roțile poziționate drept. Cuplăm 4x4, ducăm în viteză și plecăm. Utilajul în același timp cu sunetul. Ok, acum vom încerca varianta în care nu se mai aude sunetul și nici această zvâgnire a utilajului. Vom cupla 4x4, o să mergem o porțiune de drum, după care vom vira roțile, vom opri utilajul, îl vom scoate pe liber și vom auzi sunetul, dacă acesta va mai fi sau nu. Băgăm în viteză și plecăm. Maxim. Scoatem pe liber și decuplăm. Și sunetul nu s-a mai auzit. Haideți să mai facem câteva probe. Cuplăm din nou. Plecăm. Același lucru, vom face aceleași manevre fiind utilajul în mers. Avem utilajul în viteză, în poziția 4x4. Mergem drept și decuplăm în mers.
dăm vira maxim și am decuplat și nu se mai aude nimic. Și continuăm pe drept, decuplăm pe drept, decuplăm, se aude, decuplăm din nou, mergem puțin, virăm, decuplăm, nu se mai aude nimic. Simplu. Ideea este ca decuplarea să se facă pe viraj, stânga, dreapta, indiferent. Și atunci sunetul nu se va mai auzi. Pe drept în timp ce merge utilajul și se aude. Luăm din nou. Și decuplăm pe viraj. Nu s-a mai auzit nimic. Fără să scot din viteză, utilajul a mers continuu. Acesta a fost testul nostru pentru astăzi și noi l-am descoperit acum câteva zile și pentru noi a fost ceva nou și inedit. Mi s-a părut interesant și am vrut să-l împărtășim și cu voi. Dacă voi știați de el, vă rugăm să ne lăsați un comentariu. Pentru noi a fost nou, total nou. Acesta a fost vlogul pentru astăzi. Îți mulțumim că l-ai vizionat și te așteptăm și data viitoare.